Bună ziua, dumneavoastră și telespectatorilor, și vă rog să îmi permiteți să urez tuturor femeilor un călduros la mulți ani și o primăvară frumoasă, cu mult soare, cel puțin pe parcursul zilei de astăzi, în mare parte din țară, și cu grade multe în termometre, ceea ce vă dorim și în suflete, temperaturi cu mult mai ridicate decât în mod normal pentru această perioadă. Ne așteptăm la valori de peste 20 de grade, 23-24 în jumătatea de sud a teritoriului, chiar și în capitală vom avea peste 20 de grade la amiază, toate acestea pe un cer însorit, așa cum spuneam. Nori și precipitații vor apărea în partea de nord-vest, de nord a teritoriului, de altfel, aceste zone vor fi expuse sistemelor frontale și în zilele următoare, în vest, în nord, în centru, precipitații sub formă de ploaie, evident, Lapoviță și Nisoare doar pe crestele montane înalte. În continuare, vântul își face simțită prezența în mare parte din țară, vitezele cele mai mari pe crestele montane, în zona montană înaltă, unde mai așteptăm rafale de peste 90-100 de km pe oră, dar și în celelalte regiuni. Astăzi, cu precădere în nord-vest, în centru, mâine, local, cam în toată țara, cu rafale în general de 50-55 de km pe oră. Așa cum spuneam, sisteme frontale ce vor aduce precipitații mâine și poimine în nord-vestul, în nordul, în centrul teritoriului, însă de luni situația se va schimba și în celelalte regiuni. Dacă în acest weekend în partea de sud-est va fi în continuare vreme frumoasă și temperaturi ridicate, temperaturi mult mai mari decât în mod normal pentru această perioadă, peste 15 grade în mare parte din țară, de luni un sistem frontal va traversa întreg teritoriul țării, va aduce precipitații, dar și o scădere a valorilor termice, astfel că acestea vor fi, în general, caracteristice perioadei în toate regiunile. Mulțumesc foarte mult, să ne bucurăm așadar de weekend și de temperaturile plăcute.